piesă specială. Este specială fiindcă prima dată avem posibilitatea, șansa să vă arătăm toate jucăriile sportivului nostru Dienes Mani înainte să pornească cu ele în post. Avem astăzi motocicleta, microbusul și toate accesoriile care sunt necesare pentru această competiție nouă. Inclusiv pentru noi, pentru companie, este un an special, 2021, din câteva motive, permiteți-mi foarte pe scurt să vi le amintesc. Anul acesta au început multe dezvoltări foarte importante, care anul trecut nu am avut posibilitatea să le demarăm. Am mai ajuns la dumneavoastră informația, am început să construim centrul de distribuție de lângă Turda, comuna moldovenești, care va fi practic una dintre cele trei importante hub-uri logistice Autonet. La fel avansăm foarte bine, și acum vorbesc la nivel de Autonet Group Holding, avansăm foarte bine și cu depozitul de lângă Budapesta, din orașul Ulu, se află pe cintura de ocolire a capitalei, și inclusiv am demarat în orașul Belgrad să obținem autorizațiile pentru un nou centru de distribuție. În plus, la sfârșitul lunii octombrie am anunțat că ne-am unit forțele cu firma Augsburg International. Ei sunt jucătorii numărul 4 din segmentul nostru de aftermarket auto. Adică anul acesta a fost un an cu totul special și am uitat să zic de o informație la fel de importantă. În 11 iunie compania noastră a aniversat 25 de ani. Așa, suntem foarte mândri de această colaborare cu Mani Dienes, sportivul nostru și sportivul Sătmarului. Mani va porni în a 12-a competiție Dakar. Suntem mândri că am putut și anul acesta să-l susținem financiar prin sponsorizări. Sponsorul principal fiind în continuare Autonet Import, dar mai avem încă doi sponsori foarte importanți pentru acest an. Ministerul Tineretului și Varta, un furnizor de top global, producător de componente auto. Deci noi trei suntem sponsorii Mani. Și nu știu dacă am uitat ceva, ți-aș preda microfonul eventual să mai adaug sau să completez sau să preiei de aici. Vă salut și eu. Așa cum a spus și Tomaș, da, ei sunt sponsorii mei principali, Autonet Motorcycle Team, Autonet Sport, Ministerul Tineretului și Sportului, care m-a ajutat foarte mult în acest an, și Varta, cu care am o colaborare deja de 4 ani, adică de 4 ani este un sponsor foarte important pentru mine. Plus mai am anul ăsta mai mulți sponsori, am și din Satul Mare, Delping, Fortless, Satul Mare, Top Design Furniture, am sponsori care chiar și ei au contribuit cu mult ca eu să pot să fiu prezent la următoarea ediție din Dakar 2022. Anul viitor, Dakarul începe pe 1 ianuarie, eu pe 27 decembrie trebuie să plec motocicleta din port, și după aia în 1 ianuarie o să avem un prolog, dar deja din prima zi avem o probă de aproximativ 900 de kilometri, deci așa începem acest Dakar. Normal, startul ar fi trebuit să fie din Haiti, care este în mijlocul țării, dar din probleme logistice ne-au dus prima dată în Jeddah, de unde luăm motocicletele din port, și practic 900 de kilometri o să trebuiască să mergem până în Haiti, unde să fie prima zi de concurs. Dar în acea zi, în 1 ianuarie, o să avem un prolog, adică o etapă foarte scurtă, care o să decide ordinea de concurs.
2 ianuarie este acum oficial și până în 14 ianuarie. Avem 12 zile de concurs, o zi de odihnă, kilometri exact, încă nu pot să spun că acum sâmbătă o să se publice pe site-ul Dakarului câți kilometri avem și etapele din fiecare, din fiecare zi. Dar probabil așa ca și anul trecut și acum 2 ani, aceasta fiind a 3-a ediție în Arabia Saudită, cam 7.000-7.500 km o să fie pe tot Dakarul. Aici avem acum motocicleta cu care o să concurez în acest an. Acesta este motocicleta pe care am mers și în 2021, dar motocicleta a fost desfăcută și, și pregătită pentru o nouă aventură. Este un KTM de 450 cm cub, pregătit de Dakar direct pentru, de KTM direct pentru Dakar, adică este o motocicletă cu ce merg foarte mulți concurenți în Dakar. Eu zic 80% dintre concurenți merg cu aceeași motocicletă. Anul acesta, concurenții de uzină KTM deja au un model nou, care încă pentru noi nu este accesibil, doar anul viitor o să putem să comandăm și să cumpărăm dacă să vrem să facem schimbare. Eu clar o să vreau să fac o schimbare anul viitor și sper că o să pot să iau o motocicletă nouă. Ca obiective, na, și am spus că și anul acesta merg la clasa mare moto și la clasa maraton, adică o să merg tot așa fără echipă de asistență. Aș vrea să termin și acum pe podium la clasa mare moto. În clasamentul general aș fi mulțumit de un loc 30, având în vedere că deja s-a pus lista concurenților care sunt înscriși. Clar, sunt mult mai mulți decât anul trecut. Anul trecut a fost un an greu pentru toată lumea și nu au reușit să ajungă acolo din motive financiare. Acum puțin s-a mai eliberat și sunt mai mulți concurenți și la clasa auto și la clasa moto. Și da, și exact așa și la clasa male moto au venit concurenți de top, care și anul trecut au avut rezultat mai bun și au venit la clasa male moto. Adică eu zic că o să fie mult mai greu să ajung pe podium, dar eu sper că o să pot să fac. Povestește puțin de motocicletă, ce mai e de știut? Păi motocicleta are 3 rezervoare, cum se vede aici este un rezervor în spate, are 16 litri acest rezervor și aceste două rezervoare din față au câte 6 litri jumate. Așa, aceste rezervoare comunică între ele. Eu de aici, de pe ghidon, pot să schimb de la buton din care rezervor se consum prima dată benzina, consum prima dată din față sau din spate. Asta contează foarte mult când sunt deja pe traseu. Eu înainte de concurs, dimineața când îmi primesc roadbook-ul, deja știu cam ce traseu mă așteaptă, dacă o să am dune multe sau o să am drumuri de piatră. Și în funcție de asta aleg de unde să folosesc benzina prima dată. De exemplu, dacă merg în dune, clar folosesc prima dată rezervoarele din față ca să fie fața mult mai ușoară și să nu se înfunde așa ușor în nisip. Aici am sistemele de navigație. GPS-ul încă nu este pus. GPS-ul este de la organizator. Când o să fiu în Jeddah, acolo o să primesc GPS-ul, dar roadbook-ul și tripmaster-ele și toate astea deja sunt montate pe motocicletă. Viteza maximă a motocicletei este de 178-180 de km pe oră. Depinde foarte mult de sol. Dacă am un sol pietruit, atunci nu pot să merg cu 180, că nu are aderență așa bună, dar dacă am un sol pietruit tare, acolo deja atinge viteza maximă. Dar oricum, având foarte mult nisip, de foarte puțin